facem un video scurt cu ceva experiment. Fac. Ați înțeles? Faceți așa. Dacă vreți și voi să încercați. Dacă se aude că se aude sora mea mai mică, o soră care îi dusă cu pluta mică și îi bun. Vă arăt dacă să faceți așa, dacă vreți, faceți și voi, dacă aveți Minecraft, faceți, uite ce am făcut eu aici. Faceți, mai mergem aici, oh my god, dați seama, dacă vă ceva așa, ați făcut așa, multe și faceți ce vreți.